Salutare tuturor, eu sunt EasySnap și astăzi ne vom juca Grow a Garden. Ok, să-i dăm drumul. Bun, deci, cum puteți vedea, am făcut 3 bilioane de dolari. Stai să mă conectez pe aici din grădina. Ia aici ce mai am. Stai să mai iau din Beanstalk. Mamă, mango mullit și zici nu mai e update-ul ăla. Ce tare. Ok, și cam așa arată grădina mea acum. Îți dau sell. Ok. Să încerc acum să iau chestii polinate. Sau cum se zice. Sau asta ți-am o idee mai bună. Ok, deci dacă vând high fruit-ul să o vedeți cât îmi dă, uitați. Doar pentru 3. Doar pentru 3 mi-a dat 1 milion. Adică e ceva. Ok. What? Mamă, ia să fur de la asta. Ia să vedem ce are. Să furm un melonul ăsta Golden Wet. Stai să mai uit ce are. Mo. Mamă. Bun. Mamă, dar ce are aici? Să fur și ăsta. Eu vă rămâne cu 3 Robux. Ai. O să mai cer pe please donate.